Am aici Dyson și Dube Dyson. Haideți să facem împreună diferențele între ele două. Luăm prima oară Dyson-ul. Asta e. Așa, deci așa se simte foarte bine, adică pare un plastic de calitate. E foarte zdravăn. Și avem aici cel de pe Amazon cumpărat. Așa, aici totul reglezi de aici din fundul aparatului. Aici ai butoanele sus. Aici ai reglezi viteza, căldura. Na. Acum, deci asta e mai greu, mult mai greu, asta e destul de ușor. Așa, sistemul de prindere e cam la fel, de blocare. Ok. Da. Așa, acum să facem comparație între accesorii. Avem aici peria rotundă de la Dyson. Perii sunt toți egali, așa, da, în mare parte. Nu, aici e unul strâmb. Uite că are și asta unul strâmb. Dar, da, în mare parte arată bine, deja are un păr, că l-am încercat odată. Așa, cea de la aparatul de pe Amazon, da, perea e mult mai mică, perii sunt un pic mai dezordonați. Da, prefer asta, pentru păr lung, prefer asta. Așa, acum comparăm capurile pentru uscat părul. Da, așa arată. Cea ieftină, cel scump. Ce are Dyson are capul acesta, este pentru netezirea părului. În schimb, cel de pe Amazon are încă un cap. Asta e foarte fain. Seamănă cu cel de la Revlon. Da, e fain. Ok, chiar e fain capul ăsta. Așa. Acum perile pentru îndreptarea părului. Vedeți diferența, seme mare, seme mic. Da, asta se mișcă. Încă nu l-am folosit. Hai să mă spăl pe cap și o să-l probez. Da, îmi place mai mult asta, clar. Eu am și părul lung și atunci îmi trebuie ceva mai mare. Acum, capurile pentru ondularea părului. Deci Dyson are pentru bucle legere și pentru bucle mai strâmte. Cu asta poți să faci și pe o parte și pe cealaltă. Doar învârzi aici din vârf, schimbi direcția în care parte vrei să onduleze. Așa și la celălalt mai gros. La fel. Din cap îți setezi tu pe ce parte vrei să onduleze părul. În schimb la ăsta, unul pentru o parte, unul pentru cealaltă parte. Nu poți să învârți deloc. Adică nu are nimic, vedeți. Seamănă, dar nu răsare. Vedeți că ele seamănă foarte bine. Na. Așa, ca și calitate se simte mai bine. Dyson. Mi-am făcut părul cu cel de pe Amazon. E ok. Da, e puțin motorul mai slab la acesta de pe Amazon. Dyson are motorul un pic mai puternic. Da, părul face și ăsta, doar că pare mult mai ieftin, ceea ce și îi. Asta costă 50 de euro și Dyson-ul costă 450 de euro. Da, e diferență mare la preț. Dar, na, vine și cu o cutie de depozitare. Asta nu vine cu cutie de depozitare, are doar un săculeț și o mănușă de protecție, ceea ce Dyson nu are. Dar nu-i problemă că mai am o mănușă la alt aparat. Așa. Acum, nu știu ce să zic.
se merită sau nu se merită Dyson-ul, asta rămâne la latitudinea fiecăruia. Eu voi vedea. Deci, eu am primit Dyson-ul cadou de la prietenii mei, nu de la Dyson, evident. Ar fi fost frumos să-l primesc de la Dyson. Dar, da, așa că părerea mea va fi una destul de sinceră, pentru că nu sunt plătită să promovez. Dar, la prima vedere, îmi place foarte mult. L-am pornit, l-am testat așa puțin, încă nu mi-am făcut părul, l-am testat doar așa puțin să văd cum se aude, cum se simte. E fain că e silențios. Dar și cel de pe Amazon, adică dacă nu aveți bani, și cel de pe Amazon își face treaba. Adică nu e musai să cumpărați